Ce vrei, să mergem acasă? Tu ai cu pe acolo sari, da? Ei bine, dacă vrei pe acolo, pe acolo. Hai, bravo, bravo. Ia-ne arată unde e casa? Hai repede. Da, pe care răuie. Ce acolo ai văzut? Ha? Vasca. Bună ziua! Bună ziua! Vasca, hai repede. Știai să faci, Vasca. Da, bravo, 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 bravo. Așa, așa, Ian. Vasca, nu faci. Am tu te-am luat de departe, așa, am luat. Așa, sudă, ce el șede și nu fuge. Da? Nu fuge, Vasca. Hai încoace. Ia așa. Vasca, casă, repijor acasă. Unde e casa? Hai repijor, da. Da. Hai repijor, lasă-te în foiet, iau și în foiet, da, în foiet, hai, coada sus, iau și în foiet, da, iau și strașă, Vasca, unde câine? Vasca, da, unde e el? Repede, l-ai înhățat de o coadă de asta, Vasca, unde câine? Nu-i? Hai acasă, da? Hai repijor, da. Și unde el s-a dus? Nu-l vezi? Oi, tu. Unde-i câinele? Nu-i câinele. Hai repijor acasă. Da. Hai acasă, hai, nu, hai, lasă câinele. Tac, deschidem ușa. Tac, da. Cheia unde? Coșa așteaptă un pic. Ia ridic din două labi. Hai, da. Hai, la ascensor. Care ascensor spaci? Din dreapta sau din stânga? La ăsta vrei, da? Hai. Tac. Apăsăm. Hai, treci. Oi, ce dragoste. Hai, ia se deschide. Cabine. Vai, cabine, ascensoră, ca 2, 3. Hai, repijor. Hai, treci. Hai, da, așa. Apasăm. Așa. Ian, ridică repede în două labe. Repede, așa, deschide. Da. Încă o dată deschide, mai tare. Și el nu deschide, ia deschide. Dă-i cu labă, așa, te, bravo, ai deschis. Și ai venit la ușă. Acu și intrăm.